Salut! Sunt Andrei de la atelierul tău.ro. Astăzi ne aflăm în serviciul nostru și vom efectua un test în sarcină cu mașina de găuriș înșurubat de la Magtech MT-063. Scopul acestui test practic este să aflăm câte găuri putem da cu acest acumulator de 12 V și 1.3 Ah pe tehnologie nichel-cadmiu. Pentru acest test avem nevoie de un burghiu. Am ales un burghiu de 8 mm pentru lemn, iar placa de lemn în care vom da aceste găuri este una de brad, un lemn de esență moale. Grosimea plăcii este de 2,5 cm. Totul este pregătit pentru a putea începe acest test. Acumulatorul este încărcat complet, observați LED-ul care este stins. Acumulatorul este descărcat complet. Astea sunt ultimele resurse ale lui. Să vedem dacă reușim să mai dăm încă o gaură. Rezultatul final al testului pentru Magtech MT-063, un total de 301 găuri și o jumătate.
La acest test a fost folosit un burghiu cu diametrul de 8 mm. Acesta a fost testul în sarcină pentru Magtech MT063. Acumulatorul a fost unul de 12 V, tehnologie nichel-cadmiu, 1.3 Ah. Pentru mai multe detalii tehnice legate de acest test, vă așteptăm pe blogul nostru atelierultău.ro/blog.